sunt totuși ceva de văzut. Sunt cel mai prost copil pe planeta asta. Am făcut 5 filmulețe pe ziua de azi. Am fost cu 4, am fost cu Ivers și 1 am fost cu ăsta. Alea cu Ivers, 1 am un pic că nu mergea să iau mechitul. 2 am poetica mea, ca un prost. Și 3 nu mai știu. Pe aia nu mai știu ce s-a întâmplat, vreau să iau ceva și mi s-a închis videoul. Și după ăla s-a cu steaua manes. Eu așa ca să punesc microfonul, trebuie să apăs pe buton, să puneți filmul, trebuie să apăs pe altul. Și eu înainte am putut să filmez fără să vorbesc. Și când am pune microfonul, am uitat să pune și video. Am văzut ca prostul 2 minute. După aia am dat seama. Bun, nu o să ne jucăm Geometry Dash. De la Steel Manes până la Ken Let's Go, că e al 6-lea level. El 5, 1, 2, 3, 4, 5, al 6-lea. Și eu, hai să vedem. Suntem slab pe jocul ăsta ca idei. Bă, că abia ești. Ok, sper că acum cam azi am întrez chiar de YouTube. Am ca de YouTube că la școala mă încolo să de asta în YouTube, de la Edu și trebuie să facem ceva de asta, de care vă induce școala mea să ceva de școală. Și nu vreau să trebuie să mă filmez pe mine. Și pot să câștig un video de Camel Sport. O de-aia de lumini, ceea ce mă știu ce, dar sunt pe mine. Hai ca să mă pe mine, mă știu, pot să driblez faniu, nu, am scot, dar atâta! Nu o să fac nimic altceva. Are de nu să faci, dar cât așa să uităm. Încât să fac cu timpul meu liber, ca să nu sunt antrenamente. O să văd mai mult online. Jocul ăsta o să-i Geometry Dash și Rivals, în special Rivals meu. Eu vreau să mai pot să stand-up, cred. Fie cam tu vei. Fie cam, doamne, dă-mi dacă îmi dai putere, spai telefonul. Nu i-ai spate, asta nu mai contează. De ce mă aud așa? De mă, când am aud acum, la poză. O să să mă iubesc în 2 minute. Nu știu ce să zic că nu pot să zic codul la telefon. Dar mai avem știu ce că e de YouTube. Tot că nu am văzut 5 abonați pe TikTok. Avem abonați. Bă, șacalaca. Aladun. Dinte toate stelele. Am ca soarele. Aladun. Așa mult. Ok, acum Dumnezeu nu mai noapte. Dar da, ca să termin și eu de care asta până mâine. Nu las frumos după să la în același episod. Bun, să mă nesc ca un cecăi. Nu știu, plece mi-a fost așa ușor, dar nu. Reclama lui! A început să-mi placă jocul ăsta. Trebuie un față. Vreau să iau unul ăla. Dar vreau să iau unul ăla, nu. Așa, unul ăla, nu. Bă, dar de ce nu merge să fac accidente? Asta e jocul ăsta să fac accidente și nu merge să fac accidente. Forță. Am mai dat nimic acum, bagă pe magazin PlayStation. Vedeam ăla când ne de la Steel Manes. Hai, bă, tată, joc! Mă. Nu știu cum merge sau tot din când ce sunt mașină. Asta e nouă. A, da. Asta că ești merge. Nu știu așa mașină. Aia, și de o bag pe vodala. Back on track. Asta m-am animat. Am terminat, ăsta am înjurat jocul de vă pot să le vei.
Unii să vină la filmare și am atât de mai sus în 2 minute. Văd ce foarte sunt. Nu coleg la școală, la Tunisia, care a terminat parcă geamul. Geamul ăla, nicăieri. Da, și acum. Bum. S-ar putea jocul ăsta să... Videoul ăsta să fie în jumate geometrie de jumate... Roblox. Sau jumate cum vă spate telefonul. Va fi cel mai posibil. A fost șocul. Mama te fost acolo că nu a băști frumos. Ok, nu știu să mă uitam la mine fac. Am luat acolo cu acum. Mai țin minte